Stați în casă și închideți geamurile, a fost mesajul primit aseară prin RoAlert de locuitorii din Iași după ce o fabrică de textil a fost mistuită de un incendiu. Materialele care au ars au degajat o coloană de fum care a putut fi văzută de la kilometri distanță. Pentru că în zonă nu erau hidranți funcționali, flăcările s-au extins și la casele din jur, înainte ca incendiul să fie stins de pompieri. Din fericire, nu au existat victime. Uite ce e acolo, omule! Eu sunt vecin aici, asta e problema, sper să nu se întinde. Era în jurul orelor 17:30 când pompierii au fost alertați de incendiul de la mica fabrică de ciorapi din cartierul Tătărași. În scurt timp, flăcările înalte de 2-3 metri au cuprins acoperișul fabricii și s-au extins și la imobilele vecine. De acolo pornim, la o căsuță mică, când la sor mi-am venit, că am văzut la mine de pe brândușa. Și am venit la ei să văd ce e aici. E mult fum, nu-i așa? Făi de mine, e de jale. Aici erau oameni în casă. Da, sigur că da, e o familie, sigur. Cu două, o mamă cu doi copii mici care le-au venit rău și o mamă, o soară, o doamnă care i-a venit rău și-a venit salvarea și-a luat-o. Intervenția pompierilor a fost extrem de dificilă. În zonă, imobilele sunt foarte apropiate, iar hidranții nu au funcționat. Speriați că focul le va cuprinde casele, locuitorii de pe stradă le-au sărit în ajutor pompierilor. Nu curge apă, nu este apă, nu funcționează hidranții. Salvatorii au fost nevoiți să mute câteva mașini pentru a interveni. Deschideți porta aia! Se intervine cu 55 de pompieri, cu 3 autospeciale de stingere, 4 autocisterne. Pompierii încearcă să stingă incendiul deja de mai bine de 2 ore, însă flăcările ard în continuare. Nu doar fabrica, care este și depozit de textile, ci și 2 case au luat foc. Fumul degajat în incendiu a putut fi văzut de la mai mulți kilometri depărtare. Pentru că depozitul era plin cu materiale textile, dar și plastice, în urma incendiului s-a degajat atât de mult fum încât autoritățile au dat un mesaj prin RoAlert pe toată raza municipiului Iași. Pompierii au reușit să stingă incendiul aproape de miezul nopții. Cele 2 locuințe, dar și fabrica de ciorapi, au fost complet distruse de flăcări. Din primele verificări, se pare că ar fi fost vorba despre un scurt circuit electric.